Mașina asta reprezintă, din punctul meu de vedere, vârful de gamă al celor de la Hyundai Kia. De la distanță poți să o confunzi cu un delfin cu roți. Și aici avem probabil primul board cu aripioare din industrie. Nu știu exact ce sunt astea, par aripioare. Obligatoriu în anul 2024 dacă vrei să fii luat în serios ca producător de mașini electrice. Pentru că am reușit să bat estimările celor de la Hyundai Kia lejer. Adică o autonomie calculată de aproximativ 550 de km cu un plin. Adică am calculat eu o autonomie undeva de 640 de km. Chiar am foarte puține lucruri de criticat la mașina asta. Cred că este prima sau printre primele, nu mai știu exact, mașină electrică care mi-a permis să-mi termin toate testele cu ea și să nu fie nevoie să o încarc. Doamnelor și domnilor, bine ați venit la întâlnirea cu delfinul industriei auto. Cum adică nu știți cine e delfinul industriei auto? Este vorba despre mașina de aici, de lângă mine, Hyundai Ioniq 6, care după mai bine de un an de zile după lansare a ajuns în sfârșit și pe mâinile mele. Și trebuie să vă spun de la început că nu este primul meu contact cu această mașină, probabil ați văzut primul meu contact cu această mașină, s-a întâmplat în cadrul Best Electric Car 2024, acolo unde mașina asta a avut o competiție acerbă și a reușit să iasă pe locul 2, fiind foarte, foarte puțin în spatele câștigătorului de anul acesta. Personal mi s-a părut o mașină excelentă și fix așa am votat-o și eu, iar astăzi o să aruncăm o privire în detaliu asupra ei, așa cum nu am avut ocazia să fac în cadrul Best Electric Car. Bate vântul, soarele aproape apune, în fundal se audă muzică pentru că astăzi e petrecere mare, sunt foarte mulți sărbătoriți. La mulți ani Constantin și Elena, dar clipul acesta nu o să fie publicat de Constantin și Elena, dar este filmat. Așa că dacă auziți niște muzică populară pe fundal, să știți că n-am avut ce să fac în acest sens. Așadar, astăzi vom studia mașina delfin, așa cum îi spun eu. O mașină care cred eu că este printre cele mai bune electrice de pe piață în acest moment. O să vă spun exact și de ce în minutele care urmează. Una dintre cele mai des menționate probleme atunci când vine vorba de folosirea și achiziționarea unei mașini electrice are de-a face cu procesul de încărcare. Pentru foarte mulți oameni acesta pare greoi, pare complicat și în unele cazuri este. Nu știu dacă îți alegi partenerii potriviți, cum ar fi cei de la L-Drive, cu care eu am mai lucrat până acum și despre care v-am mai vorbit, partenerii mei de ceva timp, care au, din punctul meu de vedere, cea mai tare rețea de încărcare din România. De ce? Pentru că sunt singurii care oferă stații de încărcare cu funcția autocharge. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tot ce trebuie să faci ca să-ți încarci mașina este să o înscrii în contul tău L-Drive, să îi asociezi contul tău L-Drive mașinii și apoi tot ce trebuie să faci, și jur pe roșu, este să oprești cu mașina la stație de încărcare, să o conectezi la un port CCS și ea va începe procesul de încărcare automat. Nu mai trebuie să faci nimic. Nu te interesează dacă ai conexiune la internet, nu te interesează dacă ai baterie la telefon, toată comunicarea se va face între mașină și portul de încărcător. Și astfel vei fi facturat la sfârșit exact cât ai încărcat, nu trebuie să-ți încarci cu un anumit credit contul, nu trebuie să faci nimic în plus. De asta eu recomand L-Drive tuturor celor care își cumpără o mașină electrică. E bine să știți că ei își dezvoltă în continuare rețeaua atât în România cât și în țările vecine, Bulgaria și în sus spre Marea Baltică și vei putea să folosești același cont în oricare dintre aceste țări. Mai mult decât atât, au și promoții ocazional în aplicație și notificat de câte ori există o promoție, poți să încarci cu ceva mai puțini bani, mai eficient. Ce poți să-ți dorești mai mult atunci când ai o mașină electrică? Înainte să începem, dacă vreți să mai vedeți astfel de clipuri la mine pe canal, vă rog din acest moment să apăsați pe butonul de subscribe, să apăsați pe butonul care are formă de clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un clip nou aici pe canal. Pentru că foarte mulți dintre voi nu sunteți abonați, foarte puțini dintre cei care se uită la clip, undeva la 30%, sunt și oameni abonați canalului și e păcat. Dacă vă uitați și v-ați uitat până acum, înseamnă că ați găsit ceva util aici pe canal de-a lungul timpului sau chiar și în acest clip și cred că informațiile pe care vi le dau sunt cel puțin utile dacă vreți să vă cumpărați o mașină nouă. Revenind la Ioniq 6 sau Ioniq 6 sau Ioniq 6, spuneți-i cum vreți.
Mașina asta reprezintă, din punctul meu de vedere, vârful de gamă al celor de la Hyundai Kia, hai să spunem doar Hyundai, atunci când vine vorba de mașini electrice. Este nava lor amiral și în continuare are formă de sedan, da? Sedanul n-a murit, nu se predă. Cu toate că, dacă e să ne uităm la vânzări, mașina asta, comparativ cu fratele Ioniq 6, care este construit pe aceeași platformă și are aproape aceleași specificații tehnice, dar are formă de crossover / SUV, mașina asta are vânzări mult mai slabe. De ce? Pentru că oamenii aparent preferă SUV-urile în momentul de față. Eu personal, dacă ar fi să aleg între asta și Ioniq 5, mi-ar fi chiar și mie foarte greu să aleg, dar cred că aș alege pe asta. Și o să vedeți mai târziu de ce. Ioniq 6 este construită pe aceeași platformă cu fratele său și cu alte mașini de la Kia, cum ar fi Kia EV6, Kia EV9 și în curând Kia EV3. Este platforma denumită eGMP. Este o platformă de tip skateboard făcută special pentru mașinile electrice și este modulară, adică poți să o folosești pentru dimensiuni și forme diferite. Avantajele acestei platforme, comparativ cu foarte mulți alți jucători din piață, sunt următoarele. Este pe 800 de volți. Are baterii modulare, adică servisabile pe module, nu trebuie să schimbi toată bateria. Are capacități de vehicle to load, vehicle to home, vehicle to grid, adică poți folosi capacitatea din baterie, poți folosi electronici stocați deja în baterie pentru a-ți alimenta casa, electrocasnicele, chiar și altă mașină electrică dacă vrei. Și deși se vorbește de foarte mult timp de toate aceste lucruri, puțini producători auto încă le-au adoptat. Hyundai Kia atunci, aparent, când au apucat de tot acest proces care înseamnă electrificare, au făcut-o așa cum trebuie, iar în 2024 spre 2025, din punctul meu de vedere, dacă lansezi o platformă dedicată electrică și nu e la 800 de volți, mai bine nu o lansezi, pentru că asta este o platformă future ready, future proof. Asta se vede și din modul în care funcționează această mașină. Despre asta o să vorbim când ne urcăm la volan. Momentan vreau să discutăm puțin despre design, pentru că a fost probabil, lăsând la o parte specificațiile, cel mai discutat subiect cu privire la mașina asta. De ce? Păi, uitați-vă cum arată. De la distanță poți să o confunzi cu un delfin cu roți. Da, glumesc, bineînțeles, dar are o formă foarte bine optimizată aerodinamic, undeva sub 0,22, unii zic 0,21, unii zic 0,22. Oricum ar fi, este incredibil de aerodinamică, foarte aproape de recordul pe această parte, care e deținut de EQS. Deci toate formele pe care le vedeți, toate aceste, nu știu, linii, curbe, foarte drepte, toate au rolul de a face mașina asta cât mai eficient aerodinamic. Inclusiv jantele de 18 au un design aerodinamic tocmai din același motiv. Lăsând asta la o parte și bineînțeles faptul că în spate seamănă foarte mult cu 911 Ducktail, avem o chestie foarte interesantă pe mașina asta. Exact la fel ca fratele Ioniq 5, mașina asta are o multitudine de pixeli pe ea. Cred că leitmotivul designului a fost eficiență și pixeli. Este un design retrofuturistic așa, care mie îmi place foarte mult. Uitați-vă, de exemplu, în zona din față, da? Farurile au semnături luminoase cu mulți pixeli, care arată genial și nu numai atât. Asta îți sare prima oară în ochi când te uiți la mașină, dar avem pe carcasele oglinzilor, iar la fel, pixeli sub formă de semnal pentru viraj stânga-dreapta, iarăși în partea de jos aici iarăși avem pixel pe această plăcuță care este și ea parte din sistemul de optimizare aerodinamică a mașinii. De altfel, toată zona de jos a părții frontale se deschide și se închide în funcție de nevoile de răcire, respectiv aerodinamică ale mașinii. Apoi, spre zona din spate, cum mergi spre zona din spate, pe mânere iarăși vei observa pixeli. Aici ai o antenă care este transparentă, poți să vezi mecanismele din interior. Mergând spre spate, iarăși avem o bară luminoasă aici, dintr-o parte în alta, iarăși alcătuită din pixeli. Al treilea stop de frână este tot alcătuit din pixeli și reflectoarele din bara din spate, respectiv luminile de marșare, și ele sunt pixel. Deci avem aceste detalii, inclusiv pe butonul de deschis portbagajul avem pixeli și chiar și aici pe această protecție de la baza parbrizului avem pixeli. Nu știu exact de ce s-a ales această variantă, dar îmi place foarte, foarte mult că au avut libertatea designerii celor de la Hyundai să își aleagă acest leitmotiv pentru designul mașinii. Trecând mai departe, probabil o să vă întrebați, băi, cum se simte mașina asta când te uiți la ea și nu ești în fața unui monitor sau când te uiți pe telefon? Păi e destul de mare, ați crede inițial probabil că e o mașină compactă, dar nu e.
Hyundai zice că este parte din segmentul D, adică, ca să vă faceți așa o idee, cu Passatul, cu seria 3, undeva pe acolo. Ei bine, nu. Eu zic că se apropie de segmentul E, pentru că are aproape 4,9 metri lungime, 4855 de milimetri. Asta o pune foarte, foarte aproape de segmentul E, dacă nu, depinde cu ce generația segmentului E compar, dacă e să zicem așa, pentru că, nu știu, la sfârșitul anului 2000, asta era segmentul E, segmentul lui seria 5 și al E-Class. Mai mult decât atât, avem și un ampatament foarte lung grație acestei platforme dedicate electrice, respectiv aproape 3 metri de ampatament, 2950 de milimetri, iar asta se traduce în foarte mult spațiu la interior, așa cum o să vedeți când o să ne urcăm o mașină, ceea ce mie mi se pare absolut genial. Dar există și niște sacrificii pe care Hyundai a trebuit să le facă pe partea de practicalitate pentru a avea această formă aerodinamică care la rândul ei va ajuta pe parte de consum, pentru că la viteze mari vei avea o liniște superioară în cabină, vei avea un consum mai redus pentru că mașina este mult mai eficientă atunci când taie aerul și rezistența la înaintare este mult mai bună. Așadar, vorbim aici de o limuzină, din punctul meu de vedere, o limuzină pe care poți să o cumperi cu câteva trenuri de rulare diferite și în câteva niveluri de echipare diferite, dar în România să știți că diferența între cel mai ieftin și cel mai scump nivel de echipare este de undeva la 3000 de euro, nu este foarte mare și nu știu dacă e neapărat nevoie să mergi la cel mai înalt nivel de echipare. Concret, mașina este disponibilă atât cu baterie mare și propulsie, cum avem noi aici, adică modelul long range, 229 de cai, 350 de Nm, un motor electric pe puntea spate, cât și cu tracțiune integrală, 325 de cai, două motoare electrice, 600 de Nm. Ambele versiuni au bateria de 77 de kWh brut, 74 net. Iar ce vedeți aici este nivelul de echipare premium, 45.000 de euro. Dacă urci la premium plus, obții câteva lucruri în plus, nu foarte multe, și nivelul de top luxury e 48.000 de euro. Și ți aduce așa: tapiserie din piele la interior, scaune ventilate pe lângă încălzirea pe care o avem și noi la mașina asta, keyless access, keyless entry, da? Deci mânerele se vor deschide automat când te apropii de mașină, jante pe 20 și trapă. Din punctul meu de vedere, nu este neapărat nevoie să ai toate aceste dotări, dar având în vedere cât de mică e diferența de preț, dacă dai 45.000 pe asta, poți să mai pui 3.000 de euro să-ți iei full și să te bucuri și de celelalte dotări. Și astea sunt prețurile fără Rabla, dacă scazi 5.000 de euro și poți să accesezi acum programul Rabla, pentru că sunt mult mai multe etichete odată ce a scăzut valoarea. Cred că nu faci o afacere rea deloc să-ți iei mașina asta full la 43.000 de euro. Bun, așadar, hai să ne urcăm și în mașină să vedem unde mai găsim pixel și acolo, să vedem așa cam cum stă la partea de practicalitate, la spațiu și așa mai departe, și apoi, bineînțeles, să o și conducem. Am uitat să vă spun despre capacitatea portbagajului, 400 de litri, ceea ce este destul de puțin pentru foarte mulți dintre noi. E cam cât un hatchback compact, dar mai ai și portbagaj reacționabil electric pe toate nivelurile de echipare, dar mai ai și unul în partea din față sub capotă. Există un frunk, da, care mai are 45 de litri, unde poți să spui cablurile și așa mai departe, pentru că, apropo, portul de încărcare nu e în față, e în spate. Până și aici avem pixeli, puteți să observați, da? Și puterea de încărcare este de maxim 233 de kW. Hai să mergem înăuntru. Să aruncăm o privire peste ce ne așteaptă aici. Bun! Chiar și pe nivelul de echipare premium pe care le avem noi aici, avem geamuri fumurii pe mașină, scaune încălzite în spate și materiale care puteau fi mai bune. Aici avem un material plastic foarte dur, aici avem un material plastic ceva mai prietenos, dar în continuare este foarte mult plastic aici. Da? Se putea mai bine, spațiile de depozitare sunt minuscule. Nu știu ce ai putea să pui aici în afară de o sticlă de jumate, și avem în continuare acești pixeli. Leitmotivul continuă și aici veți vedea scaunele din spate. În mașina asta avem tapiserie textilă care provine din peturi reciclate, conform celor de la Hyundai. Apropo, chiar și plasticul pe care l-am criticat mai devreme provine din materiale reciclate. Poate că asta e o scuză, nu știu, dar mi-ar fi plăcut să aibă o calitate mai bună. Dacă vă întrebați ce este asta, este fail-safe-ul pentru portbagajul acționat electric. În caz că se strică, poți să-l deschizi mecanic de aici. Așa cum vă spuneam, spațiul este
uriaș. Uitați cât loc mai am față de scaunul din față. Cred că sunt niveluri similare de spațiu într-un Seria 7 sau S-Class. Ba chiar spune că s-ar putea să fie mai mult loc aici. Deci spațiul la picioare este satisfăcător din toate punctele de vedere, dar nu același lucru se poate spune despre spațiul la cap. Vă spuneam la exterior că unele sacrificii au trebuit făcute pentru a avea acea formă aerodinamică. Uitați că aici în zona capului nu am foarte mult spațiu la dispoziție. Eu am un 84, dacă stau foarte drept, ating. Trebuie să mă las un pic mai jos și atunci nu o să mai ating plafonul. Am loc aici, față de scaunul din față, să mă las un pic mai jos, dar presupun că la drumuri lungi o să simt un pic de presiune în spate din cauza acestei poziții. Dar să continuăm. Două guri de ventilație, două porturi USB Type-C pentru pasagerii din spate și scaunele față sunt și ele îmbrăcate în material textil, așa cum vă spuneam. Și cam așa arată planșa de bord. Încă o chestie interesantă este faptul că aici în spate avem și o priză de 230 de volți, de la care poți să-ți alimentezi laptopul și ce mai vrei tu, orice bagi în priză acasă. Așa. Odată ajungi în partea din față, observăm că avem aceleași materiale și pe panoul acestei uși, același light motiv cu pixel pentru grila de la difuzorul sistemului audio Bose și aceleași spații micuțe de depozitare pentru pasagerii din față. Calitatea materialului, vă spuneam, putea fi mai bună. Aici avem într-adevăr pe cotieră un material moale, mai moale decât plasticul din spate, dar în continuare putea fi mai bună situație și cam așa arată scaunele din față. Da, vă spuneam, îmbrăcate în același material. Doar scaunul șoferului pe acest nivel de echipare este reglabil electric. Pe cel Premium Plus sau pe Luxury ai ambele scaune reglabile electric. Nu știu dacă e neapărat cea mai mare problemă și cam așa arată instrumentarul de bord, mă rog, tot bordul. Și aici avem probabil primul bord cu aripioare din industrie, nu știu exact ce sunt astea, par aripioare, care arată destul de bine din punctul meu de vedere. Singura critică este calitatea materialelor. Butoanele de pe uși au fost mutate aici pe consola centrală, conform celor de la Hyundai, pentru a economisi spațiu. Mai avem butoanele de încuiere centralizată și auto-hold aici. Spații de depozitare destul de generoase, încă două porturi USB Type-C acolo, spații de depozitare pentru sticle și pahare, o plită de încărcare wireless, indicatorul de încărcare este și el făcut din pixel, deci este peste tot această temă, și cablu de conectare pentru Android Auto și Apple CarPlay. O chestie care nu-mi place la mașina asta, respectiv faptul că avem conectivitate cu fir pentru aceste sisteme de mirroring de pe telefoanele noastre. Sistemul de climatizare aici, da, foarte simplu de folosit, nu ai niciun fel de problemă și scurtături pentru diferite funcții ale mașinii. Avem și iluminarea ambientală, puteți să observați aici. Ea se va observa și în buzunarele ușilor pe timp de noapte și ai și niște LED-uri care fac niște animații, puteți să le observați aici pe aripioare. În funcție de situație, când schimbi modurile de condus, când te apropii de o mașină și așa mai departe. Pe nivelul de echipare Luxury, aici ai niște LED-uri iluminate care schimbă culoarea în funcție de modul de condus. În modul Eco sunt verzi, în modul Sport sunt roșu și altfel sunt în aceeași culoare cu restul becurilor de la interior. Apropo, iluminarea ambientală poate fi reglată în 64 de culori. Și aici avem sistemul de infotainment 12,3 inch, indiferent de nivelul de echipare. Îl știm deja de pe toate sistemele Hyundai Kia. Funcționează foarte bine. Singura problemă pe care o am cu el este faptul că harta, sistemul de navigație se mișcă foarte greu și are o grafică din anii 80, să spunem. Nu este cel mai rău, el funcționează destul de bine, are și conectivitate la internet, dar există sisteme mult mai bune în momentul de față pe piață și ăsta este un sistem de care te vei lovi zilnic. Nu-mi place faptul că nu avem un buton din care să putem opri avertizarea obligatorie la depășirea limitei de viteză, o chestie pe care alți producători implementează foarte bine în momentul de față. Deci sunt câteva chestii care ar putea fi făcute mai bine, iar aici avem instrumentarul de bord, foarte simplu, cu toate informațiile de care putea avea nevoie. Da? Acesta chiar nu mă deranjează deloc, are grafică bună, animațiile se mișcă cum trebuie, totul este ok. Dar se și observă diferența de calitate între cele două ecrane dacă te uiți atent. Aici avem o rezoluție mai mică, aici avem o rezoluție mai înaltă. Butoanele de pe volan fizice, slavă Domnului, nu sensibile la atingere. Aici avem modificarea modurilor de condus, cum vă spuneam mai devreme.
grafica e excepțională, mi se pare super ok. Și aici avem schimbătorul de viteză, dacă putem să-i spunem așa, selectorul de direcție de deplasare mai degrabă. Asta ar fi o definiție mai corectă, da? Pentru a elibera spațiu și pe consola centrală, unde iarăși avem foarte mult spațiu de stocare și de desubt, fără niciun fel de problemă. Și uitați cât de tare este torpedoul, nu se deschide în jos, e un fel de sertăraș. Partea bună este că în față nu am probleme cu spațiul la cap, deci doar pasagerii din spate vor avea această zonă limitată. În rest, haideți să ne punem la drum și să vedem cum se descurcă mașina asta în trafic și ce impresii mi-a lăsat, dar mai ales cât consumă. Ideile principale de la volan, cred că deja vi le-am transmis în clipul de la Best Electric Car. Și v-am spus acolo câteva lucruri foarte interesante, dar am și sărit peste unele pe care pur și simplu nu aveam cum să le observ, pentru că use case-ul de acolo a fost un pic diferit față de viața cu zi cu zi. Hai să vorbim iarăși despre partea tehnică, da? Să stabilim despre ce fel de mașină vorbim aici. În afară de faptul că e electrică, Hyundai Ioniq 6 folosește o platformă pe 800 de volți, care, din punctul meu de vedere, este obligatoriu în anul 2024 dacă vrei să fii luat în serios ca producător de mașini electrice. Am mai vorbit despre motivul pentru care consider chestia asta, de la faptul că tehnologia aceasta pe 800 de volți îți permite un timp de încărcare mai rapid, pentru că poți să accesezi mai multă putere la un încărcător care e compatibil cu o putere de încărcare mai mare. Da? Deci, faptul că tu ai tehnologie pe 800 de volți în mașină nu înseamnă că garantat tu o să ai un timp de încărcare mai mic, pentru că trebuie să ai și un încărcător care să suporte acea putere de încărcare. Momentan, în România, majoritatea încărcătoarelor de tip CCS, adică cele rapide, au undeva la 100-150 de kW, ceea ce este de ajuns atât pentru mașinile pe 400 de volți cât și pentru cele de 800. Mașina asta încarcă până la 233, deci poate încărca cu până la 233 de kW putere. Dar stațiile care să ducă o astfel de putere sunt destul de puține momentan. Însă dacă ții mașina asta pe termen lung și vrei să o păstrezi pentru cât mai mulți ani și vrei să fie future-proof, ar trebui să-ți iei o mașină pe 800 de volți, pentru că, așa cum am observat, de exemplu, mergând la Best Electric Car, am observat că infrastructura electrică se dezvoltă foarte repede. Și dacă în anii trecuți, nu numai că găseam puține stații de încărcare, dar aveau și puteri mai reduse, anul acesta, de exemplu, în prima zi, am stat la încărcat o oră pentru 7 mașini la o stație cu 4 porturi de la L-Drive, o stație care băga până la 180 de kW pe un singur fir, deși nu era nevoie. Bine, și autonomia mașinilor a crescut, dar vreau să spun că a crescut și puterea de încărcare. Iar ți-ai face un serviciu dacă îți cumperi mașină cu platformă pe 800 de volți. Dacă e să vorbim de această mașină, de platforma eGMP pe care o folosesc modelele Hyundai Kia, aceasta nu numai că e la 800 de volți, are și alte avantaje. Are vehicle to load, vehicle to home, adică poți folosi bateria uriașă a mașinilor pentru a alimenta electrocasnice, pentru a alimenta case întregi cu ajutorul unor adaptoare, pentru a da curent și altor mașini. Știți cum dădeam odată benzină de la mașină la mașină? Ei, poți să faci chestia asta cu electricitate, cu aceste mașini. Și sunt foarte multe modele pe piață care nu suportă toate aceste tehnologii, inclusiv și mai ales Tesla, care este considerat de foarte mulți drept etalonul în industrie. Sigur, au performanțe demne de invidiat pe anumite aspecte, dar pe partea asta de platformă de tehnologie rămân un pic în urmă. Și ar fi cazul ca Tesla să lanseze modele noi pe platforme de 800 de volți. Vom vedea dacă se va întâmpla chestia asta. Momentan nu avem nici măcar un fel de promisiune pe partea asta. Dacă e să vorbim de tehnologie, trebuie să vorbim și de bateria mașinii. Vorbim de o baterie, în acest caz, de 77 de kWh brut, net undeva la 74. O baterie modulară, iarăși o chestie care nu este mainstream încă în industrie, care înseamnă că are mai multe module, absolut, și aceste module pot fi reparate individual. Încă un avantaj al platformei eGMP. Faptul că dacă ți se strică un modul, nu trebuie să schimbi toată bateria. Trebuie să schimbi doar modulul acela. O chestie care, iarăși, de exemplu de pe Tesla, lipsește. Ei nu au astfel de tehnologie. Bateria aceasta, conform celor de la Hyundai, ar trebui să ofere lui Ioniq 6 în această configurație, adică long range, o autonomie de 495 de km. Iar aici am avut prima mea surpriză. Bine, știam că mașina asta este foarte eficientă de la Best Electric Car, unde a câștigat titlul de cea mai eficientă mașină, cu un consum mediu pe parcursul celor 2 zile
de 15,4 kWh, cel mai mic, punct. Sau s-ar putea să fie 14,7, posibil să mă înșel. Dar și când am testat eu mașina, am avut o surpriză de genul acesta. De ce? Pentru că am reușit să bat estimările celor de la Hyundai Kia lejer. De exemplu, prin oraș am obținut un consum de mediu de 13,5 kWh la 100 de km, adică o autonomie calculată de aproximativ 550 de km cu un plin. Apoi am ieșit pe DN. Pe DN am avut consumul sub 12 kWh, 11, ceva, adică am calculat eu o autonomie undeva de 640 de km, da? Cu viteze medii de aproximativ 70 de km pe oră. Și să fim serioși, cam atunci când ieșim din oraș prin România cu mașinile, nu ajungem pe autostrăzi, că nu avem. Acum s-au mai construit, dar de cele mai multe ori nu mergem pe autostrăzi, mergem pe drumuri naționale și autonomia asta te va interesa în special la extern. Și pe autostradă consumul a fost de 19,5-19,6, adică undeva la aproape 400 de kilometri, iarăși la rularea pe autostradă la 130 de km pe oră. Deci cifre nu că bune, foarte bune. În momentul ăsta gândiți-vă în felul următor. Să spunem că o să vină mulți care zic eu nu vreau să stau prin parcare să încarc. Fiți atenți aici. Mașina asta, dacă găsești o stație de 300 de kW și pe autostrăzile din România sunt, dacă te oprești să o încarci de la 10 la 80%, durează 16 minute. Noi am încărcat-o la Best Electric Car în undeva la 20 de minute. Am adăugat undeva la autonomie de 250 de 300 de km. Într-un sfert de oră mi-aduc aminte că parcă încărcasem de 200 de km, ceva de genul ăsta. Deci, mergi pe autostradă, ai oprit după 200 de km, adică undeva la o oră jumate de mers, că ai înțepenit, te dai jos, ai băut o cafea, te-ai întins puțin și ți-ai încărcat mașina. Mi se pare excelent și forma aceasta aerodinamică a mașinii o ajută în afara orașului. Vă spuneam eu chiar și la Best Electric Car că mi se pare că s-ar putea să fie puțin trunchiate rezultatele și în oraș să scoată mai mult, că nu mai ajută coeficientul aerodinamic. M-am înșelat. Da, a scos mai puțin în oraș și am învățat și câteva lucruri esențiale zilele astea, cum ar fi faptul că dacă vrei să scoți autonomia maximă dintr-o mașină electrică în oraș, trebuie să folosești modul de regenerare maxim tot timpul. Adică, mașinile astea, de cele mai multe ori, au mai multe trepte de frânare regenerativă. Ce înseamnă frânare regenerativă? Pentru cei care nu sunt familiarizați cu fenomenul. Înseamnă că atunci când tu iei piciorul de pe pedala de accelerație, mașina, pentru că are un motor electric sub capotă, poate recupera foarte multă energie care s-ar pierde altfel pe o mașină termică, de exemplu, la frânare. Recuperarea aceasta de energie e mai mare sau mai mică în funcție de model. Dacă ai o platformă pe 800 de volți, poți să recuperezi foarte multă energie. Poți să reglezi din padelele din spatele volanului cât de puternică să fie frânarea asta regenerativă, da? Adică în momentul în care ridici piciorul de pe accelerație, cât de tare să frâneze mașina singură. Eu am folosit iPedal, care este modul maxim de frânare regenerativă al acestei mașini. Adică în modul acela de rulare, mașina te aduce la punctul mort dacă o lași. Și mă uitam cât de multă energie recupera. Plecam de pe loc, aveam un consum de, nu știu, să spunem 13,1, plecam de pe loc, ajungeam la 60 de km pe oră, începeam să încetinesc. Când ajungeam la 60 de km pe oră, mașina mi-a arătat de la 13,1 la 13,3. După ce începeam să încetinesc și mă opream, ajungeam înapoi la 13,1 consum. Cam atât de eficientă este frânarea regenerativă pe mașina asta. Și mi se pare absolut fascinantă. Și am învățat că trebuie folosită cu abnegație în oraș, pentru că ajută foarte mult. E ceva ce mașinile termice pur și simplu nu pot să facă decât alea hibride, care recuperează ceva energie și o bagă înapoi în acumulatorul dedicat motorului electric de la bordul mașinii, dar nu se poate niciodată să recupereze atât de multă energie ca o mașină electrică, din două motive. Nu au un motor electric atât de puternic și atât de eficient și, în al doilea rând, nu au o baterie destul de mare încât să magazineze toată acea energie. Da? Sigur, ajută și acolo, dar mașinile electrice sunt și mai eficiente din acest punct de vedere. Și vă spuneam că am observat și câteva lucruri care mi-au scăpat când am fost la Best Electric Car și am condus mașina asta. Cum ar fi cât de lungă e și ce probleme ai prin oraș cu folosirea ei. Nu mă înțelegeți greșit, mașina se conduce foarte ușor, servodirecția este ușoară, dar este directă, adică nu ai niciun fel de surpriză din partea ei.
Nu prea folosești pedala de frână de multe ori, pentru că vei folosi frânarea regenerativă. Și apropo de legat de pedala de frână, încă un punct în minus pentru mașina asta este cât de sensibilă e pedala de frână, pentru că te pune imediat în cap. Trebuie să fii foarte, foarte atent cu ea. Este foarte incisivă pe prima parte a cursei. Dar problemele de care vorbeam eu sunt legate de dimensiunea mașinii. E o mașină lungă, are aproape 5 metri, da? 4 metri 855. Și parcarea ei, pentru că nu are un diametru de bracaj foarte bun, poate necesita câteva manevre în plus uneori. Da? Și s-ar putea să nu găsești loc, pentru că fiind atât de lungă, cum sunt mașinile parcate la bordură, s-ar putea ocazional să nu încapă în anumite locuri de parcare ceva mai înghesuite. Dar atunci când vei parca, vei face câteva manevre în plus, pentru că diametrul de bracaj nu este uriaș, nu este chiar așa cum ar trebui să fie din punctul meu de vedere, având în vedere dimensiunile generoase ale mașinii. Da? Mi-ar fi plăcut să vireze un pic mai mult și ar fi rezolvat o parte din aceste probleme. Dar, în continuare, suspensia mi se pare absolut genială, absorbe imperfecțiunile și filtrează foarte bine, este super silențioasă, super confortabilă și, repet, nu mi-aș lua jantele pe 20 pentru că am o presimțire că ar strica o parte din acest confort și nu cred că ai nevoie de ceva mai mult la bordul acestei mașini, pentru că în exteriorul mașinii, și jantele de 18 mi se pare că acoperă foarte bine zona de sub aripi și nu cred că ai nevoie de ceva mai mult. Sunt optimizate aerodinamic orice versiune a legii, dar asta e altă discuție. Tot prin oraș o să observi cât de liniște e înăuntru. Deci nu doar suspensia este bine izolată fonic, ci și mașina per total. Și chiar și pe autostradă, de unde m-am întors acum, mașina s-a comportat exemplar din acest punct de vedere. Aici iarăși ajută acest profil foarte aerodinamic al ei, pentru că ai puțin zgomot de vânt. Tot zgomotul de vânt pe care îl resimțeam în interior venea din zona oglinzilor, dar în rest mașina super silențioasă. Și da, mi se pare o alegere absolut genială. Sistemul audio iarăși este genial, mi se pare că își face treaba foarte bine. Chiar am foarte puține lucruri de criticat la mașina asta, de care am vorbit deja. Deci calitatea interiorului, avem anumite plastice mai ieftine, avem un infotainment care, dacă folosești Android Auto, își face treaba binișor, dar el de sine stătător se simte că e lăsat un pic în urmă. Avem niște limitări în zona spațiului în spate, dacă ești ceva mai înalt. Avem un portbagaj micuț. Toate astea sunt motivele pentru care am dat premiul Best Electric Car către Renault Scenic anul acesta. Dar fiecare dintre noi ne luăm mașina în funcție de condițiile pe care le avem și în funcție de necesitățile pe care le avem. Ce vreau să spun aici e că doar pentru că eu am criticat mașina punctual din aceste motive, nu înseamnă că e o mașină rea, sub nicio formă. Și e posibil să fie printre voi oameni care să fie mai concentrați pe partea de eficiență, mai concentrați pe partea de încărcare, de exemplu, da? Vor să aibă un timp cât mai mic de încărcare, vor să aibă o eficiență cât mai bună, vor să aibă o autonomie cât mai mare. Pentru ei mașina asta va fi o alegere mai bună dintre cele două. Deci fiecare, și v-am spus asta de foarte multe ori, fiecare își alege mașina în funcție de preferințe și de nevoi. Dacă tu ești un om care caută mai degrabă partea analitică a lucrurilor, mai rațională a lucrurilor și te interesează mai mult cât consumă, mai puțin, nu știu, ergonomie, mai mult ce autonomie ai, mai puțin etc. Da? Atunci, da, poți să alegi mașina asta în detrimentul altei. Sunt foarte puține mașini care au fost atât de eficiente și pe care le-am testat eu. Chiar și acum mă uit la instrumentarul de bord, de când am preluat mașina până acum am făcut 211 km și prin oraș, și pe DN, și pe autostradă, și consumul mediu este de 14,6 kWh la 100 de km. Unul dintre cele mai mici pe care le-am avut vreodată cu o mașină electrică. Și să vă mai spun ceva. De obicei, când am mașini electrice la test, nu există să le folosesc 3 zile și să nu încarc măcar un pic, măcar o dată. Aici s-a întâmplat. Deci mâine duc mașina înapoi, mai am gen câteva ore de petrecut cu ea, seara asta și mâine dimineață, și mașina mai are 60% baterie, autonomie 322 de km. Cred că este prima sau printre primele, nu mai știu exact, mașină electrică care mi-a permis să-mi termin toate testele cu ea și să nu fie nevoie să o încarc. Genial, absolutamente genial. Da, și cred că am uitat să vă spun că mașina are 228 de cai, 350 Nm și este doar propulsie. Asta e un detaliu pe care e posibil să fi trecut. La final vorbim de prețuri și rivali, da?
Rivalii sunt foarte puțini, pentru că mașina asta are forma asta. Dacă e să luăm în considerare doar sedanurile, să spunem, da? Cred că cel mai apropiat rival ar fi ID.7, care și ăla este o mașină mare, mult mai masivă decât asta. Un pic mai spațioasă, dar iarăși are și aia niște limitări. N-are platformă pe 800 de volți, mă rog. Mi-a plăcut și aia foarte mult, nu mă înțelegeți greșit. Teoretic și Tesla Model S ar putea intra aici, deși e un pic mai mare decât asta și mai spațioasă. Ce alte mașini mai sunt sedan electrice pe piața din România? Foarte puține, pentru că toată lumea lansează crossover, SUV-uri, că asta se cumpără. Și dacă e să cumpără mașina asta cu Model S și cu ID.7, păi are un preț de chilipir. Dar apoi o compari din perspectiva prețului și din perspectiva prețului intră în rivalitate cu Renault Scenic, intră în rivalitate cu MG4, cu bateria mare de 77 de kWh, intră în același segment de preț cu un EX30 foarte bine configurat, cum am avut și noi la test, intră în concurență cu poți să consideri și Nissan Ariya un rival pentru ea, Toyota BZ4X. Sunt multe mașini în acest segment de preț. Dar mașina pe care o conduc eu este 45.000 de euro înainte de rabla. Cu rabla ajunge undeva la 40.000 de euro și aș vrea să-mi spuneți părerea voastră. V-ați cumpăra una sau nu? Dacă da, de ce? Dacă nu, de ce? La 40.000 de euro fix nivelul ăsta de echipare premium. Apropo, full option ajunge la maxim 48.000. Mașina asta mie mi se pare un chilipir. Dar sunt curios dacă sunteți și voi de acord și chiar aș vrea să știu de ce nu vedem mai multe pe stradă în România. Până data viitoare, nu uitați de like, share și subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!